Bun, gata, am revenit și suntem aproape. Avem 98, 98. Ui, bine. Hai, mor, știu. Hai, mor. Mor. 99. Nu. Nu mărim fix la 99-lea. Va băga mea șorul, am murit. Nu că fac acum, că nu m-am... Facem tactica aia nenorocită care nu-mi place nici mie deloc. M-a bătut. Bă, e bun ăsta. Hai, că nu mai face și noi un kill, mă, hai, ce naiba? Really, nigga, fix mie mi-ai dat din toate persoanele. Wow, ce tare să mor eu. Hai, că mai avem un kill, 1. Hai, mor tu, te rog, hai, 1, te rog, mori, hai, mori. Hai, nu cred, bă, deci nu mai fac pe ultimul. Bă, ești prost la cap. Ești mort acum, mamă. Nu m-am săturat. Nu mori. Bă, cum nu mor, mă? Cum? Bă, tu crezi că eu, cine știe ce prost? Da, îs. Bă. 1 kill, atât, 1. Mamă, cum dă? Nu mai luăm altceva, nu. Da, bă? Asta cum e? Ia. La motor. Hai, vedem acum. O 100 de kiluri, oameni buni. Dar ce am tu să facem? Asta e rău, greu rău de bătut, mă, nene, mă. Ne ce cu PvP-ul, nu mai, m-a săturat. Păi, mă, nene, bă, tu, nene, bă. Bă, nene, mă, ce-ai făcut, mă, nene, mă? Am bătut pe unul? Nu veni. Urăsc faza asta. Scăparăm. 101 kilori. Ăla-i. Bun, vedem ce mai putem face acum. Dacă am ajuns până aici, trebuie să facem și mai col. Mergem pe aici. Hai la închisoare, Oleg. Care vine, care poftește, care mai poftește. Kilo, cine vrea kilo? Ia uite. Or ăla, cum chema, vrea kilo. Și eu vreau kilo. E imposibil să faci ceva aici. Mamă, mă dore capacul. Wow, sunt mort, mi-a dat o sabie și a murit. Hai, mă, friend, hai, 1v1, hai. Să te văd aici. Mai ești bulanjiu. Hai, bulanjiule, hai. Up. Impossible. Deci mai facem 105 când? Da, când? Dar nu zic nu. Nu zic nu. Mamă, frate, deci de jumătate de oră am intrat și am făcut 100 de kiluri, deci
E imposible ce am făcut eu acum. Impossible! Bine, cel puțin pentru mine, pentru alții. Da, it's only skill. Eu l-am luat, fraiere! Oh, double kill! Double kill! Mă scuzați. Mor. A murit. Dacă vreți muzica mai tare, să fac și videoclipuri cum face de Real Red. Nu de Real Red. Ăla, skill. Face skill. Ați văzut, pune, cum făcea înainte cel puțin. Punea o melodie și se juca. Mie mi-a plăcut, am încercat, dar n-am putut să filmez. Trebuie să-mi iau un program de editare și bun, fraților, am făcut 108, aproape 110. O să facem 110 acum. Bine, făceam, dar facem într-o zi. Deci, în viața mea n-am făcut atâta kill-uri. Nu știu, mă simt și mai... Da, mă simțeam. Hai, my friend. Bă, cum? Bine, s-ar putea să încheie aici, dacă se încheie să... Știți că, na, Bandicam, nu la original. Dacă știți un program de filmare de la care poți să filmezi mai mult și e și gratis, să spuneți. Da. Știe nimeni, da. Hai, my friend. Dacă te mâncă în cur. Bun, let's go do it. Hai, pandalie. Hai, pandalie. Într-o inimă mă lăsară. Dacă vine ăla, acum ați mort. Bă, sunt sigur că mai avea o leacă. Alcu. Fulc. Forever. Mai fac și un kill. 111 oameni buni. 111 kill-uri într-o oră. Vă dați seama ce se întâmplă. Pool party. Dai. Ăsta mă enervează rău. Pârțulică ăsta. Chiloțel. Dai la chiloțel. Încă un. Bă, dacă... Bă, mi-o rezvăiață. De ce? Cancer. Stai cancer. Bă, de ce nu așa cancer? Bun, mere maci. Dai să pută. Doi, mamă, cum l-am luat? Dacă l-am luat. Mamă, deci băgaseră-mi, băi, e capacii mele. Nimic. State. Bun, cred că o să se termine în curând, că n-am 10 minute doar mere. Ce faci, tată? Hai un kill, hai, dai un kill. Hai că e bun. Hai că e bun dacă dai gratis e bun. Eu uite-l, bă, copil. Bă, tu știi cu cine te pui, bă, tu te pui cu lei YouTuber, scuze pentru asta, o să vă doar puțin ureche. Te pui cu lei YouTuberul anului, dacă nu știi cum zic. Bun, încă unul, mamă. Și prost la cap. Fervention. Fugi, că nu mai șupă. Fugi. Măcar mori în labă, nu. I-am zis mori în labă. Oh my god. Dai. Și dacă vreți ceva drog, să spuneți, sunați la mine.